În vara lui 1878, Berlinul a devenit scena unde marile imperii au redesenat România. După războiul ruso-turc, România își câștigase pe câmpul de luptă dreptul la independență. Totuși, la masa negocierilor, victoria a venit cu un preț dureros și neașteptat. Puterile europene au recunoscut independența României, dar au impus condiții grele și umilitoare. Sudul Basarabiei, cu județele Cahul, Bolgrad și Ismail, a fost rupt din nou de țară. Pentru români, aceasta nu era doar o pierdere teritorială, ci o rană de memorie. Carol Prim și diplomații săi au înțeles atunci că independența cerea și răbdare politică. Congresul a schimbat și Balcanii. Într-o Europă unde echilibrul conta mai mult decât dreptatea, România a intrat astfel într-o ordine nouă, mai sigură, dar și mai fragilă. De atunci, independența a rămas câștigul major, iar Basarabia, amintirea unei promisiuni neterminate.